Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Vreau să vedem ce mesaj are oracolul numerelor pentru sufletul tău în acest moment și ce mesaje are în general universul să îți transmită. Ok, avem așa un mesaj foarte important, spun eu, și anume inteligența inimii, numărul 27, foarte important pentru tine, 72, 2, 7, 9. Discutăm aici despre faptul că emoțiile tale pot avea un rol extrem de important și anume, simt eu aici că mesajul este următorul pentru tine și anume, gândește-te la un lucru important, da? La ceva ce vrei să afli, la o persoană, la o situație și vezi ce sentimente are corpul tău, vezi ce simte corpul tău, vezi ce reacții ai, da? Pentru că e posibil ca acolo să existe un răspuns extrem de important. Bun. În continuare avem libertate, da? Cifra 5, foarte importantă. Deci discutăm despre o perioadă de pasiune. Este o perioadă în care e nevoie să schimbi lucrurile, e nevoie să te adaptezi schimbărilor care apar în viața ta și de asemenea ce văd eu aici foarte mult nonconformism. Și avem o șansă profesională, numărul 31. Este vorba despre o schimbare din punct de vedere profesional. Sau poate să însemne și libertatea de a face lucrurile pe cont propriu, libertatea de a acționa fix așa cum simți tu, fără să ai nicio restricție. Mai vreau un mesaj pentru tine, unul singur. Ok, și avem numărul 29, 92, 2, 9, 11. Din nou discutăm despre ideea aceasta de spiritualitate, alb și negru, feminin și masculin, lumină și întuneric. Eu simt aici că tu ești pe cale să-ți găsești acel echilibru, însă e important să-ți asculți inima, da? Pentru că exact așa cum e în inima ta atunci când te gândești la cineva, exact așa îți este viața ta. Foarte interesant. Iar la baza pachetului avem din nou șansă. Da? Numărul 21, deci tu aici ai o șansă extraordinar de frumoasă. Bun, hai să vedem acum și acest oracol, ce părere are. Avem ora 2 și 2 minute, sensibilitate avem aici, sfaturi. Dar din nou avem cifra 2. Dualitate, cuplu, suflet. Și uite, din nou, 12 și 12 minute, manifestare, curaj. Deci aici e clar că tu e nevoie să ai curajul necesar să faci o schimbare. Pentru că altfel aici eu nu văd altfel ca lucrurile să funcționeze. Ești într-o perioadă cu sensibilitate foarte puternică. Să vedem și oracolul lunii. Ce mesaj are pentru tine? Răspunsurile de care tu ai nevoie sunt în drum către tine sau vin către tine. Avem o lună plină în Gemeni. Poate să fie o ultimă discuție, poate să fie un moment al apogeului. Avem o lună nouă în Fecioară, o lună nouă în Taur. Eu simt că este vorba despre a pune ceva în practică. Pentru că aici eu simt că a fost sau este în continuare foarte multă emoție, foarte multe vorbe sunt, dar nimic concret, nimic practic. Nu lăsa trecutul să te tragă înapoi. Avem aici și încă un mesaj, comunicarea este cheia. Pot fi lucruri din trecut care revin în viața ta sau persoane din trecut care revin în viața ta. Dar este și despre a face pace cu trecutul pentru unii dintre voi. Vreau să văd ce mesaj are acest tarot pentru tine. Tarotul opozițiilor. Este un tarot special, foarte drag sufletului meu. Primul mesaj este Asul de cupe. Din nou avem ideea de emoție,
o veste bună pe care ai aflat-o sau pe care urmează să o afli. Mai văd aici și o persoană nouă care apare în viața ta. Este o persoană foarte iubitoare, foarte zâmbitoare, o persoană cu sufletul deschis, care îți este alături și ce mai văd eu aici foarte clar e faptul că te afli într-o perioadă a vieții tale în care simți nevoia să faci lucruri noi, simți nevoia să creezi. Uite, e o perioadă bună de creație aici, da? Cumva să îți lași sentimentele, emoțiile să ajungă aici în planul practic, da? Fie prin a crea ceva, fie chiar prin a face gesturi frumoase față de oamenii din jur. Ce văd aici? O persoană mai nonconformistă, doar că este o persoană ciudată, agitată, nu știe pe unde să meargă. Discutăm și despre cineva care se află într-o rupere bruscă, cineva care se află într-o situație complicată, pentru că, uite, avem justiția. Pentru unii, poate pur și simplu sunteți într-un moment în care vreți să vă faceți ordine, da? E ca și cum vreți să alungați din viața voastră o persoană mai ciudată, da? Vine să spun un nebun, da? E o persoană care nu prea știe în ce direcție să o apuce, e cineva care se aruncă așa cu capul înainte, dar nu știe unde se duce și putem să discutăm și despre cineva care e mai răutăcios din fire și justiția aici mie mi-arată că tu ți-ai dat seama unde anume e problema și te gândești cu acest as de cupe, uite, da? Deja ești pe această cale de liniște. Mai vreau o carte. Avem 2 de bâte în poziție bună. Fie este despre o distanță pe care cineva o simte în legătură cu tine, fie pentru unii văd aici și niște planuri pe un termen foarte lung pe care le puteți face. Sunt planuri bune, sunt planuri mărețe. Mai vreau o carte. Pajul de monede. Văd o persoană întârziată sau o persoană care poate are probleme financiare sau poate el a început din punct de vedere financiar și simte aici ca un blocaj. Avem împărăteasa. Cineva aici are nevoie de ghidare, are nevoie de răbdare, de iubire, cineva are nevoie de susținere, asta simt eu să transmit. Mai vreau un mesaj. Pajul de cupe avem aici și 7 de bâte. Văd totuși o energie a unei persoane care e mai răutăcioasă sau este o persoană care se axează foarte mult pe planul material, doar că e cineva căruia fie nu-i merge bine financiar, fie este vorba despre o persoană care nu prea știe ce își dorește. Văd aici 2 energii mai tinere. 2 energii mai tinere, uite, care parcă fac parte din lumi diferite. Mai vreau o carte. Avem faetonul, o conexiune aici cu Zodia Rac, deci văd o călătorie pe care cineva o face către tine sau cineva care te invită la o plimbare, te invită să mergeți undeva, să faceți ceva. Dar eu văd clar aici, uite, și o victorie. Avem 9 de cupe, 2 de cupe, împăratul. Deci poate e cineva, uite, și cu 9 de bâte. După acest drum, după această întâlnire, se pare că acestui om îi dispare teama sau ție îți dispare teama. Pentru că eu văd aici foarte multă bucurie în viitor. E o competiție pe care eu o mai văd aici, dar este o competiție pozitivă. Bun, hai să vedem ce spune și acest oracol. Oracolul vorbește despre o perioadă de schimbare. Cineva care își dorește să dețină mai mult control asupra unei situații anume și bineînțeles că această persoană se află într-un moment în care își dorește foarte multă
transformare și avem o luptă, putere, deci un rechin, cineva aici care se luptă pentru un anumit loc. Mai poate să însemne și faptul că în cadrul acestei lupte, în cadrul acestei situații complicate, schimbarea se pare că are loc. Și apoi avem așa, un mesaj surpriză, sau poate este un mesaj pe care încă nu l-ai deschis. Avem blocare și deblocare. Eu cred că această luptă pe care o văd aici se poate închide în urma unui mesaj pe care îl primești, în urma unei vești surprinzătoare care apare și care poate bloca această ceartă, da? Poate bloca acest conflict sau din contra, da? Poate găsi o soluție la această situație complicată. Pentru că, uite, la bază avem pace, romantism, iubire, vorbe dulci. Tot îmi apare mie o persoană aici mai tânără sau două persoane mai tinere. Și din nou avem, uite, ideea de gelozie, bârfe. Este o persoană mai geloasă din fire, mai invidioasă. Avem sarcină, sănătate, schimbare, puritate. Uite, parcă e cineva care zice, gata, îmi schimb comportamentul. Sau poate să fie vorba despre o persoană foarte sinceră cu tine. Hai să clarificăm puțin povestea. E clar aici un element de noutate care a apărut în viața ta. Avem regele de bâte și marea preoteasă. O persoană care văd eu aici că totuși e puțin secretoasă în legătură cu tine, mai ales dacă ești femeie. Unii poate aveți o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Poate să fie, repet, vorba despre o persoană mai secretoasă din fire, cineva care știe mai multe, spune puține, sau cineva care te vede ca fiind o persoană extrem de misterioasă. Bun, ce mi se arată aici în curând? Văd o lipsă de încredere sau o problemă legată de așteptare, legată de bani. Poate să fie și asta. Mai vreau o carte. Trei de monede, 10 de spade, pajul de monede. Pentru unii simt aici și o durere a cuiva. E o durere a unei persoane, fie e vorba de o persoană mai tânără, fie este vorba despre un proiect nou, un examen, o persoană care studiază. Cineva are niște probleme aici, din ce văd eu. E o luptă. Niște probleme poate la muncă pentru unii, poate să fie. Și ceva aici legat de o mașină, un drum. Și avem Marele Preot, o legătură cu zodia Taur. Poate să fie și un eveniment mai puțin plăcut din viața cuiva care se va petrece undeva la o zi mare, o zi sfântă. Sau o discuție oarecum în contradictoriu, fie cu un părinte, fie cu o persoană pe care o respecti. Pentru unii poate să fie ceva legat de un examen, da? Avem un as de bâte. Totuși văd și mult entuziasm. Pentru că e clar aici, uite, energia unei persoane care e ca și cum nici nu pleacă
nici nu rămâne, e cineva care mai mult încurcă lucrurile, ba vine, ba pleacă, e cineva care cumva agită spiritele și văd aici eu în final că o hotărâre cu siguranță se ia, da, în situația aceasta. Vreau să văd și un mesaj din partea acestui tarot. Aici, uite, mie mi-apare cartea căsătoriei și judecata. Deci e clar că pentru unii sunt discuții importante aici, legate de ideea de căsnicie, legate de ideea de stabilitate, legate de ideea de relație, colaborare, poate. Cineva, uite, își exprimă aici dorința, își exprimă părerea. Avem inamicul, ofițerul și falsitatea. Uite, cineva aici care parcă încurcă niște lucruri. Mai poate să însemne și un inamic cu uniformă sau o persoană care nu e corectă, nu e sinceră, nu e directă. Avem fidelitate, casă și pierdere. Poate să fie și un prieten, da, care are parte de o problemă în casa sa, în familia sa, sau mai poate să însemne și faptul că se pierde aici o prietenie. Deci, pentru unii mie mi-apare aici ca un fel de ceartă surpriză. Și avem văduvul și speranța. Cineva care parcă speră ca o situație să reînvie sau o situație să se renască, să revină la viață. Doar că e cam complicat aici. Ce mi-apare aici? Uite, mi-apare celebrare, copil. Deci, poate să fie și o întâlnire, repet, cu o persoană nouă, să uite și cum cineva se bucură alături de copilul său, sau uite, dacă ai copii, poate aceștia au parte de o realizare. Avem idee, inspirație și grijă de corpul tău. Dacă e vorba de un nou început, o nouă viață, un nou mod de a acționa, o nouă persoană pe care tu ți-o dorești, cărțile spun foarte clar că e nevoie să acționezi. Creștere spirituală, sprijin. Doar că, uite, blocajul în toată povestea asta, că l-am găsit, are legătură cu iertarea. Da? Deci este despre a te elibera, pentru că undeva eu văd că lucrurile sunt ținute pe loc. O să cer un ultim mesaj din partea tarotului meu. Ok. Deci iar mi-apare ideea de gelozie. Avem așa, gelozie și o femeie matură, noutăți la drum lung și cu bucurie mare. Iar apoi avem lacrimi și noroc mare. Eu cred aici că tu e posibil să afli de ceva ce ți se ascunde și are legătură cu o călătorie îndepărtată. Faptul că afli aceste lucruri, posibil ca inițial să nu îți placă, doar că în final e cu noroc foarte mare pentru tine. Veste rea și intrigi între femei. Deci poate vestea asta care apare aduce agitație. Proces și judecată, noroc și o veste onorabilă.
Deci se rezolvă ceva aici. Doar că e posibil aici să afli și ceva legat de o persoană mai vicleană, da? Ziceam eu că e o persoană aici mai răutăcioasă pe care o văd eu și parcă se revoltă și în arestare, da? E ca o sclipire aici care mi-apare mie. Doar că tot ieși bine din poveste. Și ce mai văd aici e că ai pe cineva care o să vrea să te revadă. Fie este vorba despre un bărbat mai tânăr, fie este vorba despre o persoană cu un aspect fizic mai tânăr sau o persoană care are un mod mai imatur de a acționa sau de a gândi. Hai să vedem ce zice și oracolul meu în situația asta. Și avem așa, tranziție, schimbare, zodia Scorpion, femeie în vârstă, anotimpul de toamnă, în viitor, eliberare, iar ultimul mesaj e lumină, nu în culoarea alb. Deci eu cred clar aici că e vorba de o transformare foarte mare care se face în viața ta și are legătură cu femeia aceasta. E o femeie matură, e o femeie cu experiență de viață. Avem ziua de duminică, o dragoste sinceră. Iar apoi avem o zi plăcută, numărul 22. Deci e o zi cu mari emoții aici. Pentru tine o împlinire, în fața ta pierdere, pagubă. Apoi avem așa, semne, întâmplare, iar apoi avem comunicare, dualitate, zodia Gemeni. Deci, dragilor, aici ce văd eu e că e o împlinire, dar e și cu o pierdere cumva. Și avem așa, căsătorie, familie, zodia Rac. Apoi avem așa, realizarea dorințelor, elementul apă. Elementul lemn, maro. Deci apă și lemn. E ca și cum creșteți unul pe celălalt, vă alimentați. Cineva dorește să te revadă, luna iunie, cifra 6, zodia Gemeni, zodia Rac. Deci e clar aici vorba despre o pierdere care apare, dar în același timp e și o împlinire extraordinar de mare. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.